În data de 5 iunie are loc scrutinul pentru alegerile locale, ocazie cu care giurgiuvenii sunt îndemnați să își verifice valabilitatea actelor de identitate pentru a-și putea exprima opțiunea de vot. Având în vedere numărul mare de persoane care au actele de identitate expirate sau nu au acte de identitate valabile, în această perioadă, Serviciile Publice Comunitare Locale de Evidență a Persoană desfășoară activități continue în vederea punerii în legalitate a cetățenilor care se prezinte la aceste servicii. Având în vedere totodată apropierea alegerilor locale, vă aduc la cunoștință și vă invit să verificați actele de identitate în vederea constatării dacă acestea sunt valabile. La nivelul județului Giurgiu, aproximativ 7.000 de persoane au cărțile de identitate expirate sau nu au deloc, aici fiind vorba despre copiii care au împlinit vârsta de 14 ani și care nu și-au făcut documente. Aproape 3.000 dintre cei fără acte valabile sunt din municipiu. Programul de lucru în perioada 4-5 iunie, când au loc alegerile locale, este în data de 4, adică în data de sâmbătă, de la ora 8 la ora 16, iar în data de 5, de la ora 7 la ora 21. La toate serviciile publice comunitare locale de evidență a persoanelor, avem persoane specializate în vederea punerii în legalitate a cetățenilor care se prezinte la aceste servicii. Reprezentanții Direcției Județene de Evidență a Populației Giurgiu îi îndeamnă pe cetățenii cu documentele expirate să se adreseze serviciilor publice comunitare de care aparțin pentru reînnoirea actelor de identitate, pentru a fi evitată aglomerația. Documentele necesare pentru eliberarea cărților de identitate sunt actul de proprietate, certificat de naștere, certificate de stare civilă, taxe de producere a cărții de identitate în valoare de 7 lei, timbru fiscal în valoare de 5 lei.